Luna asta am dedicat-o copiilor. Am început așa cu încă din partea de concepție, cum anume ar fi potrivit ca ai noștri copii să vină pe această lume și continuăm cu modul în care ei reușesc să ne îndrume pentru o viață mai echilibrată, pentru o viață mai naturală, pentru o viață într-o stabilitate care oferă posibilitatea de a crea, pentru că, practic, din punctul meu de vedere, omenirea este un punct de creație, ca să spun așa. În seara aceasta suntem patru mămici foarte dragi mie, care vom discuta despre modul în care și despre experiența noastră cu ai noștri copii, cum anume am învățat de la ei și cum am ajuns pe această cale a renunțării de a mai trebui să facem anumite lucruri, ci de a înțelege ce este potrivit pentru noi, ce este potrivit pentru copiii noștri, ce este potrivit pentru familia noastră. Invitatele mele din seara aceasta sunt Lavinia Macovei, Diana Ungureanu și Nadejda, care ne va însoți în aproximativ 10 minute în această călătorie. Va deschide această seară experiența Dianei cu ai ei doi copii minunați și ca de fiecare dată, așa cum ea vă obișnuiește, cu siguranță va deschide sufletul către a căuta în profunzimea emoției, în profunzimea sentimentelor copiilor noștri. Diana, bine ai venit cu noi! Arată-ne și din experiența ta, învață-ne din experiența ta cum ai depășit tu obstacolele pe care le-ai întâlnit cu uleiuri esențiale și de ce punem punctul pe uleiuri esențiale, că despre asta vom vorbi în seara aceasta. Chiar astăzi, în unul din videourile pe care le ascultam cu mare drag a unui medic, de data aceasta, explica foarte frumos cât de bine se suprapune molecula naturii, molecula unui ulei esențial, față de o moleculă sintetică care este infinit mai mare și tocmai din cauza aceasta, pentru că ea nu se suprapune perfect pe moleculele din organismul nostru, iată că ele nu fac o sinergie, să spunem așa, substanțele făcute în laborator față de substanțele naturale, ceea ce Dumnezeu ne-a oferit. Deci, draga mea, ce ne spui din experiența ta uleioasă în această călătorie a procesului vindecării copiilor noștri? Bună seara! Mă bucur în seara asta să am onoarea de a deschide și am să deschid în seara asta povestindu-vă o experiență concretă, o experiență care m-a făcut să cresc mult, foarte mult. Atunci când nu am mai, cred că a fost pentru prima oară, când folosind uleiurile, nu le-am mai folosit cu așteptări, adică imediat așteptam să văd rezultatele, cel puțin fizice, și nu cu oarecare teamă sau oarecare nesiguranță că aș putea să aplic mai mult sau aș putea să aplic mai, sau ar fi potrivit să aplic mai puțin, sau asigurându-mă mereu că fac ceea ce trebuie. Cred că am fost pentru prima oară eu însă, atunci când, cu ceva timp în urmă, băiatul meu, v-am mai povestit despre el, Alexandru, are 11 ani aproape, și a manifestat, a început să manifeste niște comportamente foarte, care deja duceau cu ideea că ar avea polipi. Practic pufnea pe nas, simțeam cum se neacă și pufnea mereu ca să-și elibereze nările. Evident că nu am
Nu am intrat nu neapărat că nu am intrat în panică, dar nu am zis hai la doctor să vedem, să ne asigurăm, să ne dea un diagnostic și după aceea vom folosi uleiurile pentru că aveam deja o experiență a uleiurilor în așa măsură încât să fiu sigură că voi obține rezultate. Însă nu mă așteptam să obțin rezultatele pe care le-am obținut și vă voi explica imediat de ce. Evident, am făcut un blend și am început să le aplic copilului. Încă o dată am luat istoria uleiurilor care credeam eu că sunt potrivite și m-am asigurat că beneficiile sunt acelea care eu le doresc, practic fizic, îmi doream să respire normal, dacă existau acei polipi care îi blocau respirația pe nas, aceștia să fie diminuați și el să se întoarcă la o stare de echilibru normală. Însă, evident că mi-am pus și întrebarea ce se întâmplă din punct de vedere emoțional și era clar că ceva, cum știm că nasul și atunci când nasul se înfundă sau apare congestionarea, știm că este un conflict de adulmecare, un conflict care duce la ideea că nu miroase bine atât o situație în concret sau o situație la modul figurat. Nu era vorba despre ceva concret, pentru că, evident, am făcut o mică investigație cu el să înțeleg ce se întâmplă, însă imediat am înțeles că este ceva care îl deranjează propriu-zis. Și evident că am început investigația, dar de data aceasta, fără să tăbărăsc pe copil cu o grămadă de întrebări ce se întâmplă la școală, ce nu-ți place acasă, cum, în ce fel. Și practic să am tensiunea aia că trebuie să obțin un răspuns care să mă asigure că mă duc spre conflictul care a declanșat aceste simptome. Știam că este în fază de reparație, pentru că când se manifestă așa, practic, faza activă a trecut și era în fază de reparație, însă frica mea era că neidentificând conflictul care a declanșat, așa, probabil polipii, cred că polipii erau acolo, și vă spun imediat de ce, nu voi reuși să rezolv această situație definitiv și revocabil, cum se spune. Și de ce spun că erau polipi? Pentru că nu avea alte simptome, gen nu-i curgea nasul, nu avea sinuzită, dureri, nu avea altceva care m-ar fi dus cu gândul că este răcit. A durat câteva luni situația asta, nu cred că a trecut în cronic, că n-a avut timp, însă ceea ce am făcut eu deosebit față de alte dăți, pe lângă faptul că difuzorul a mers cel puțin noaptea, când el dormea, evident, tot timpul, când intra în casă de la școală până venea momentul de a dormi de asemenea. În difuzor am pus toate uleiurile esențiale care am considerat eu că îl duc spre o stare de echilibru, începând cu Adaptiv, Siberian Fir și emoționale pe care le-am aplicat și pe dânsul, seara masaje, dar nu masajele care le făceam altă dată, masajul, eram acolo eu. Deci, practic, mă analizam pe mine și transmiteam din energia mea, fără să-l mai întreb cum a fost azi la școală, ce s-a întâmplat, ești supărat, maestra cu tare a zis ceva, cealaltă ce a zis, totul bine cu colegii. Nu, practic, am făcut în așa fel încât să mă conectez la energia lui prin contactul fizic, deci prin masajul care îl făceam eu în tăl pe spate, și să mă transpun oarecum în pielea lui de copil, în sufletelul lui de copil, ca să înțeleg practic cam cum percepe el lumea, ceea ce se întâmplă în jurul lui, având în vedere că am trecut o perioadă în care au fost foarte multe presiuni, cel puțin aici în Italia, unde locuim, au fost foarte multe presiuni pe cât privește restricțiile. Și cum marea majoritatea timpului era la școală sau în diferite părți ale societății, la fotbal sau în alte părți, atunci eu nu puteam să controlez situația. Iar acasă, evident că, deși ne străduim ca și familie să avem o armonie și un echilibru în familie așa cum se dorește, evident că fiecare percepe în mod diferit și atunci nu pot ști niciodată cum percepe copilul orice vorbă sau discuție sau gest și așa mai departe. Și atunci am început să-mi pun întrebarea de ce se întâmplă lucrul ăsta și care este lecția pe care eu o primesc de aici.
care este schimbul, transferul de energie pe care eu îl dau, ca fiind mama lui, chiar dacă el are 11 ani, încă nu are conflictele lui proprii 100%. Ceva se mai transferă și de la mine. Și atunci a fost foarte interesant să-mi dau voie să descoper, să-mi dau voie să las să se exprime, neexprimându-se practic, adică nu tot să-l întreb și să și aștept un răspuns. Să las să fie morocănos, să las să vrea să nu-mi răspundă, să las să vrea să doarmă. L-am lăsat pur și simplu, i-am dat voie și mi-am dat voie și mie să accept toate aceste lucruri. Și când cu mine s-a făcut pace și nu mai era un nonsens, de ce e supărat, de ce nu răspunde, de ce... Am zis, ok, asta era problema, asta era rezultatul, asta era punctul la care eu vroiam să ajung, practic, de a nu mai controla. Deci eu încercam să controlez o situație, evident, în modul bun, dar încercam să controlez și probabil el a perceput comportamentul ăsta în general, ca pe o manipulare, că atunci când noi ne tot întrebăm copiii, ești bine, totul bine, ai mâncat, n-ai mâncat, vrei ceva, ți-e sete, ți-e foame, evident, nu în acest amalgam de întrebări toate odată, dar tot întrebându-i și evident ca părinți dorim să le asigurăm bunăstarea, câteodată invadăm fără să ne dăm seama. Și am făcut și eu lucrul acesta. A fost foarte interesant să continui uleiala fără să îmi pun o schemă. Dimineața, seara, la amiază, nu. Practic, blendurile stau pe masă, copiii le folosesc, el le folosea și nu îl întrebam, te-ai dat în seara asta, te-ai dat aseară, te-ai dat cum o făceam de altă dată. Ceea ce a ținut de mine, mereu i-am cerut, vrei să-ți fac un masaj? Câteodată îmi spunea nu. Și atunci eu nu mai insistam, mame, dar o să-ți facă bine, dar uite, ar fi ok. Cum am făcut altă dată, practic? Când eu mi-am dat voie să accept că el are personalitatea lui, momentele lui, că este adolescent, deja trece printr-o situație, printr-o perioadă în care îi se formează caracterul, ușor, ușor el a început să se relaxeze. Practic și-a dat voie și el să nu mai fie frustrat de pufnitul ăsta, pentru că îmi povestea că și la școală îi se întâmplă și atunci copiii râd. Și dacă altădată aș fi sărit imediat cu rezolvarea, dar uite, dacă râd, tu poți să le spui așa, sau nu trebuie să te simți frustrat, pentru că l-am lăsat să simtă, să trăiască, să experimenteze. Evident că toți părinții facem lucrul acesta, dar eu am vrut să-mi duc limitele un pic mai încolo, pentru că evident nu era pus în pericol nici sănătatea, nici viața, nici personalitatea, nici emoțiile lui la nivelul la care să fie cazul să intervin. Și la un moment dat mi-am dat seama că el nu mai pufnește. Deci pur și simplu mi-am dat seama că nu mai pufnește. Și dacă altă dată imediat l-aș fi întrebat, știi că nu mai pufnești, de când nu mai pufnești, ai dat seama? De data asta, pur și simplu, nici măcar nu am precizat lucrul acesta. Nu m-am mai pus presiune, asta cred că e cuvântul potrivit, nu m-am mai pus niciun fel de presiune și m-am analizat mereu pe mine. M-am analizat din punct de vedere emoțional și în relația cu el unde puneam presiune în cealaltă direcție. Dacă la școală se punea presiune să respecte toate regulile sau diferite presiuni, eu eram cea care credeam eu că distorsionez situația și lucrul acesta nu era în ordine. Când am realizat, am zis ok, ce fain, deci asta a fost lecția mea și a venit prin el și atunci a venit prin copilul meu, a ajuns direct la mine, înseamnă că a fost încă un pas în a crea o relație mamă-fiu cât mai bună, dar și încă un pas în a construi personalitatea și caracterul lui în direcția aceea în care vrea să se urmeze, fără eu, ca să mai vreau să influențez să-i fie bine neapărat. Și experiența asta a fost deschizătoare, pentru că au mai urmat și altele, de intensitate mai mică, în sensul că simptomele nu au mai fost așa evidente și puternice, și într-un caz și în altul, adică și a băiatului și a fetei. Și când eu mi-am dat un stop și am analizat dacă e cazul să intervin sau nu e cazul să intervin sau cel puțin să mai explic din experiența mea,
Copiii imediat s-au vindecat. Evident că am avut și fond de susținere uleiurile, dar s-au vindecat la nivel emoțional, în primul rând. Și atunci, dacă suntem curați emoțional, fizic, corpul ne dă confirmarea că totul este în regulă. Cam asta am vrut să vă povestesc în seara asta. Vă mulțumesc pentru atenție și sper că v-am inspirat. Diana, îți mulțumim tare mult pentru experiența ta. De data aceasta, iată că am să vă vorbesc și eu despre experiența mea de la îngrijirea unui bebeluș cu uleiuri esențiale până la o vârstă nu chiar foarte înaintată, dar în cazurile adolescentine, chiar cu copii pe care i-am susținut. De data aceasta eu voi vorbi despre fizic, efectiv, despre molecule, ca să spun așa, cum anume reacționează el în situația noastră și de ce avem de fiecare dată rezultat în utilizarea uleiurilor esențiale în cazul bebelușilor. Iată că bebelușii mei vor să-și spună și emoțiile acum aici și cred că voi îi și auziți. Dar eu o să vorbesc efectiv despre simptome fizice și cum anume noi le-am gestionat. În primul rând, vreau să vorbesc despre partea de bebeluși, pentru că acolo mamele, din experiența mea, au cele mai mari emoții. O să vă povestesc despre experiența fără uleiuri esențiale și cu uleiuri esențiale, o situație foarte simplă, da? Pentru că de la cele simple putem trece la cele complicate. În situațiile simple, cea mai simplă pentru mine este cea de muci, da? În care copilul efectiv este tot congestionat, nu mai poate să respire și așa mai departe. În situația în care nu aveam uleiuri esențiale și nici cunoaștere, apelarea inteligenței umane de pe atunci era la a elibera, a decongestiona copilul cu ajutorul acelei batiste a bebelușului, din punctul meu de vedere foarte invazivă, mai ales cea în care o mai și conectăm la aspirator, plus siropele și tot felul de alte pufuri pe care le foloseam și vorbesc strict de bebeluși. Acum, la cei mici, folosim o picătură de melaleuca în 20 de mililitri, fie de lapte matern, fie dacă nu, de ser fiziologic. Diferența de la un copil la celălalt este următoarea. Primul, pe care l-am susținut în procesul de vindecare cu aspiratorul și fel și fel de alte substanțe chimice sintetice, a fost că procesul acesta a durat extrem de mult, iar copilul a învățat să-și sufle nasul undeva în jurul vârstei de 4-5 ani. Și nu că noi nu am fi depus un efort ca el să reușească să facă lucrul ăsta. Pur și simplu nu reușea să aibă stimulul ăsta, să facă natural chestia asta. În schimb, bebelușii, pentru că noi n-am decongestionat decât foarte puțin și cu ajutorul acelor batiste care efectiv tragi și am îmbunătățit cu uleiuri esențiale, după aceea cavitatea nazală, ei de la un an și aproximativ o lună își suflă singură nasul și nu glumesc când spun lucrul ăsta, mie mi se pare un lucru extraordinar de fain și îmi dau seama că și noi poate atunci când eram mici făceam același lucru și eu mi-amintesc acele lumânărele pe care le aveam în jurul nasului, nu era o plăcere, dar iată că a lăsa într-un mod natural și doar a ajuta foarte puțin, face un lucru atât de simplu, să-ți sufli nasul. Da, pentru bebeluș să-ți sufli nasul este un lucru extrem de greu. Dar, nu știu dacă pot să-mi permit să dau un sfat, ci pot să spun experiența mea. Experiența mea este următoarea. Răbdarea mamei este, de fapt, ceea ce lipsește.
Nu lipsește iscusința copilului și nu lipsește de asemenea ajutorul dacă el vine înspre copil. Problema este a mamelor că vreau aici și acum. Asta cred că este cea mai simplă situație acută. Acum o să vreau să vorbesc despre alți acei babau pe care mămicile îi mai experimentează și anume febra. În primul rând, dacă aveți frici, dragi mămici, recomandarea mea din experiență, pentru că am avut timp în acești 5 ani pe copiii mei să văd cum reacționează organismul și eu sunt o persoană răbdătoare, să știți. În primă instanță, dacă sunteți mămici care vă speriați, recomandarea mea este să uleiați copilul la 15-20 de minute, încă de la debut. Dacă sunteți mămici cu răbdare și cu a înțelege că organismul are un anumit mod de a reacționa și un anumit mod de a se vindeca, atunci recomandarea mea este să-l uleiați la o oră. Nu-l lăsați însă în acut, pentru că despre asta voi vorbi eu în seara aceasta. Nu lăsați însă copilul în acut, să-l uleiați atunci când este treaz. Mare atenție, când copilul doarme, nu-l trezim. Da? El atunci se reface cel mai bine, deci îl lăsăm să doarmă chiar dacă are o temperatură mare. El atunci când depășește temperatura mai mult decât organismul poate duce, se va trezi cu siguranță. Nu lăsăm mai mult însă în acut de o oră. Cu cât veți începe mai devreme uleiala aceasta și nu veți lăsa lucrurile să treacă, cu atât mai repede își va reveni organismul. Diferența, pentru că acum știu foarte bine care este diferența, într-o situație acută, cu febră, nu știu, herpangine și așa mai departe, este cu doTERRA. Ceea ce noi am reușit să facem este de la 7 zile, așa cum era un proces de vindecare, să-l reducem până la maxim 3 zile. Noi mai mult de 3 zile, de obicei copiii nu îi avem cu semne de așa zisă boală, da? Ci ei după 3 zile deja sunt apți să facă absolut tot normal, fără irascibilități și așa mai departe. În situația în care aveți copii mai mărișori, da, putem prelungi acest termen la 2 ori. Când spun mai mărișor, mă refer la copii de peste 5 ani de zile, nu mai mici de 5 ani, până în 12-14 ani, până la vârsta oarecum adolescentină. Da? O să mai vorbesc despre o situație așa zisă acută, deși ea are probleme emoționale, da? Acele stări ale copiilor și acele temperamente ale copiilor pe care noi de multe ori nu le putem sau ne dorim să le controlăm, da? Nu o să intru în de ce, așa cum a menționat Diana, pentru că ea a explicat foarte clar de ce se întâmplă ca acel copil să aibă un comportament care nouă nu ne place. Dar, din ce am observat eu, pentru a corecta furii, excese de ieșiri nervoase, dat cu piciorul în prag sau mai știu eu pe unde de către copil. Asta se întâmplă de obicei undeva până la vârsta de 4-5 ani, dacă părinții sunt oarecum echilibrați. El poate continua și mai mult, dar o să mă opresc undeva, zic eu, până la 4-5 ani. Sperăm ca ai noștri copii mai departe de vârsta aceasta să fie echilibrat. Recomandarea mea este să aveți tot timpul un vetiver, un Intune în casă, pentru că ele sunt uleiurile care am observat eu că destupă simțurile copilului. Adică este apartenent și la emoția pe care tu o ai în momentul acela de neputință și din experiența mea am văzut că ei își dau seama mai repede că se confruntă de fapt cu frica părinților și nu este frica lor și atunci ei reușesc să elibereze aceste frici. Pentru celelalte situații de răceli, muci, febre, herpangine, otite și așa mai departe, recomandări uleioase sunt foarte multe. Mă opresc la a spune că
La început, când aveți un copil care nu este uleios, el va avea nevoie de un pic de timp să înțeleagă organismul ce fel de molecule sunt acum, că eu eram obișnuită cu molecule din alea mari care oprimau sistemul de a intra în perioada de vindecare, da? Și eu rămâneam cu o mică pauză în care hai zicem că trăgeam sufletul și dintr-o dată eu primesc niște molecule cu care nu știu ce să fac. Da? Organismul nostru are nevoie să se readapteze, să știți lucrul ăsta. Deci dați-vă timp, răbdare și să știți că nu faceți nimic greșit. Pentru că fiecare dintre noi avem îndrumători, eu o să prezint aici doar liniile generale și o să le prezint și din experiența mea, dar și din experiența întregii echipe, în care vă spun că ele funcționează. La noi nu s-a întâmplat să nu funcționeze nici într-o situație, dar este nevoie ca voi să acționați și pe partea de acut și pe partea de cronic într-o anumită perioadă de timp. Da? Pentru că am avut multe situații în care persoanele se gândeau că la început este la fel ca atunci când îți administrezi un medicament. Acestea nu sunt medicamente și ca atare vor fi administrate diferit. Dragi mămici și tătici care doriți să îngrijiți sau să susțineți organismul în vindecare cu ajutorul uleiurilor esențiale, vă rog să înțelegeți că ai voștri copii sunt magicieni și că ei sunt cei care ne poartă piciorușele în a înțelege ce este magia. Și o să dau un exemplu de magician pe care mi l-a adus Rareș acasă acum, cred că câteva săptămâni, în care am spus ok, pe asta acum o să o remediez. Rareș merge la grădiniță, el are 5 ani, acum își împlinește 6 și de mai bine de 5 ani de zile, deci a avut aproximativ un an și ceva de tratament alopat, dar iată că de puțină, acum aproximativ câteva săptămâni, a mers la grădiniță și fiind o nouă asistentă, nu s-a preocupat să citească fișa lui medicală și să vadă că el este tratat doar cu uleiuri esențiale și medicină alternativă. Și i-a fost administrat un siropel. Copilul avea temperatură și el a venit foarte încântat acasă, pentru că este în perioada de magician și mi-a spus așa: mami, mi-a dat un siropel, era dulce și bun și uite că nu mi-a mai fost rău. Prima mea reacție a fost de frustrare și nemulțumire pentru că nu mi s-au ascultat dorințele, însă mai apoi am spus ok, va trebui să înțeleg cum anume explic copilului meu care este într-o perioadă în care totul îl vede ca fiind magie, deci clar acel siropel pentru dânsul a fost magie, cum îi voi explica eu de ce nu doar eu am dreptate când spun că uite, mami, îți dă cu ulei colo și gata, nu te mai doare nimic. Bineînțeles că au trecut câteva ore și copilul și-a reluat procesul de febră, aproximativ 2-3 ore, moleșeală și a venit cu toate cele la pachet. Și i-am explicat exact cum o să vă explic și vouă. Dragul meu copil, chimia este chimie și ea așa reacționează. Este aceeași moleculă, doar că are structură modificată. Da? Așa cum am spus mai devreme, molecula naturii se va suprapune perfect pe ceea ce are organismul tău. Molecula sintetică însă nu se va suprapune perfect și în loc noi să nu întrerupem procesul, ci să-l ajutăm, avem parte de o întrerupere de proces și mai apoi intrăm înapoi în vindecare și îl trecem, îl parcurgem exact la fel
numai că într-o perioadă mai lungă de timp și poate chiar cu dureri mai mari, pentru că masa conflictuală se adună în momentul în care noi gândim că ceva este rău acolo. Mă opresc aici pentru că sunt sigură că Lavinia, care ne va vorbi despre situații cronice, iată la copii, va completa acest tablou și ne va menționa cum anume a reușit ea să depășească situații încă de la naștere. Mie mi se pare fantastic lucrul acesta, să ți se spună că așa o să fie toată viața. Și a uite că dintr-o dată toată viața nu e așa, ci este plină de bucurie și de surprize. Lavinia, bine ai venit din nou cu noi. Încântă-ne cu experiențele tale. Eu nu te aud și ai microfonul pe mut, dacă vrei să deschizi. Ok, acum ești bine. Ok, fantastic. E ceva în regulă cu căștile. Da, mulțumesc de introducere. Vis-a-vis de timp și de răbdare, o să mă atașez și eu la același principiu, pentru că e fundamental. Propriu-zis, povestea mea pleacă undeva acum 6 ani, când s-a născut fetița mea. Și, de fapt, începe înainte. În timpul sarcinii, pe la 5 luni, în urma unor analize, au decis domnii doctori că eu aș fi bolnavă de hipotiroidism. Diagnostic pe care nu l-am acceptat de la început, l-am negat în continuu, în ciuda chiar a doctorilor. Mă rog, a urmat o perioadă un pic mai dificilă, pentru că nu înțelegeam în ce condiții sunt, dacă e adevărat, nu e adevărat, întregi situații de frustrare. În urma unui conflict de neputință, propriu-zis, când am aflat că sunt însărcinată, am mers la angajatorii mei și i-am anunțat că sunt în condiția fericită, la care am primit un răspuns foarte mai puțin plăcut. Nu mi-a plăcut ce am auzit și, independent de acolo, din momentul ăla m-am simțit un pic legat, un pic mai mult de altfel, legată de mâini la spate, dacă aș putea spune în felul ăsta. Pentru că, uite, în momentul ăsta eu sunt însărcinată, mi-am pierdut jobul, ce o să fac, tot pachetul de griji care vine împreună cu situația, dar am decis să merg în continuare și să văd ce se întâmplă. Am trecut printr-o naștere, spuneam eu, ok la momentul respectiv. După am descoperit că mai sunt și alte modalități mai fericite. Așa. Și în loc să mă bucur de copilul meu, propriu-zis, la câteva zile după ce am ajuns acasă, am fost anunțată de la spital că fetița mea are o boală rară. Vă imaginați o mamă și un tată că fug în mijlocul nopții undeva la spital ca să-i facă analize, să vadă ce se întâmplă. Nici măcar nu ne-au anunțat dinainte ce este. Ne-au pus pur și simplu în fața unui fapt delicat și noi eram încă o dată neputincioși, neștiind ce să facem. A urmat, evident, diagnosticul de hipotiroidism congenito, adică preluat de la mamă. Încă o dată, frustrare, iar tot pachetul de emoții. Am continuat astfel cu analize, începând de la 2 luni, propriu-zis, din lună în lună. Deci, din lună în lună, timp de 3 ani, mă rog, în primul an a fost lună de lună, după aia s-a mai rărit și am ajuns în jurul vârstei de 3 ani, când eu am descoperit uleiurile esențiale. Deja nu eram o mamă adică eram destul de sigură pe mine oarecum,
Nu intram în panică chiar la orice febră, la orice mucă, doar că mergeam cu alopatele și uneori mea culpa, mi-asum, îi dădeam chiar siropeluri pentru febră, în urma sfatului pediatrului, preventiv. În momentul în care am intrat în Dutera și am aflat de NMG, de Noua Medicină Germanică, și mi s-au mai deschis un pic ușile vis-a-vis de medicină alternativă sau de uleiuri esențiale, atunci am simțit că era ceva ok. De altfel, aș vrea să mă întorc un pic în urmă, pentru că eu, undeva la 6 luni după ce am născut-o pe fetița mea, în urma analizelor, rezultam că nu mai sunt bolnavă. Miracol. Și atunci am încetat și cu medicamentele care erau la pachet și mi-a rămas oarecum, nu știu cum să zic, un gând acolo, un pitic din creierașul meu îmi spuneam constant, dacă tu ai putut să o faci, de ce n-ar putea și fetița mea, și Sofia? Așadar, în momentul în care am aflat de uleiuri esențiale, inițial le-am probat pe mine, pentru că eram oarecum incredulă că s-ar putea face ceva mai mult. După care am început încet, încet să o uleiez, constant. Și am aplicat, în afară de răbdare și timp, pentru că nu se văd imediat rezultatele, mai ales în cazuri cronice, și în acord chiar și cu doctorul, mergeam deseori la controalele de rutină și de fiecare dată eram ca un fel de picătură chinezească, veneam mereu cu câte o aluzie vis-a-vis de uleiuri esențiale, dar dacă aș încerca, dar dacă aș proba, dar dacă ce-ați spune, pentru că eram încă oarecum în sistem. Nu reușeam, pentru că mi-era teamă. Mi-era teamă, nu vroiam să-mi asum în momentul respectiv. Și ne plângeam de milă oarecum, că la orice găseam o scuză propriu-zis, copilul meu e așa, copilul meu e așa, îl motivam și îl scuzam la orice chestie el făcea, din cauza la tiroide, din cauza la nu știu ce. Până într-un moment, când am avut un fel de iluminare, dacă s-ar putea numi, și am zis, gata, din momentul ăsta, eu nu-i mai dau copilului meu niciun fel de terapie alopată. Și am început să fac niște blenduri din tămâie, rozmarin, geranium, roz, balance, DDR Prime, Forgive. Tot ce dădeam pe ea, dădeam și pe mine. Peppermint, rozmarin, cuișoare, busuiocul, de altfel sunt foarte bune. Și am descoperit încet, încet, tot la rezultate, că pe zi ce trece ea stătea mai bine. Deci tot ce noi făceam era spre bine. Lucrând în același timp și cu noi, și cu copilul, și masaje, și simfonii, și uleiat în fiecare dimineață cu acest blend, pe care e și scris, blend de tiroidă a Sofiei. Și Sofia a început de la vârsta de 3 ani jumătate să se dea în fiecare dimineață pe proiecția tiroidei și a început chiar să nu mai accepte tirosintul și medicația alopată care era administrată cu ani în urmă. La un moment dat, am început chiar și să o învăț anumite mantre. Adică, noi știm că copiii până în 7 ani, ei sunt în starea teta, da? Ei preiau și atunci preiau programele pe care părinții le instalează în proprii copii. Așadar, în loc să o învăț să se ducă la sertarul cu medicamente, am învățat-o să-și spună constant: eu sunt bine, eu pot să mă vindec,
să o fac să iasă din starea de victimizare, pentru că și ea la un moment dat o dădea în drame. Copiii fac ceea ce văd la părinți, da? Și dacă noi o învățasem cu acest fel de a o educa, ca să spun așa, evident că el a preluat tot și se comporta ca atare. Ei, în momentul de față, copilul este foarte bine, se descurcă foarte bine. La grădiniță nu mai au niciun fel de probleme, adică nici înainte nu dădea probleme. Nu ai fi zis niciodată că e un copil care are dificultăți, nu știu, de orice fel, care are o boală în spate, un diagnostic. Și încercăm să o învățăm și să învățăm și noi, părinții, împreună cu ea, că dacă noi nu ne îmbunătățim și nu încercăm să îndreptăm programele astea pe care le bagă societatea în cap, parecum, nu e foarte ușor să mergem mai departe. Eu mi-am purtat an la rând programele mele și intenționez să scap de toate, sper cât mai repede. Și mi-ar place ca și copilul meu în viitor, de altfel cum a zis și Simona, să înțeleagă ce este mai bine pentru el și ce cale să aleagă. Indiferent de unde se regăsește, în ce stadiu, probabil că o să crească, o să meargă în alte companii, în alte cercuri, cu prieteni, să știe întotdeauna ce mai bine pentru el. În același timp, m-a învățat chiar și copiii noștri sunt învățători foarte buni dacă noi știm să-i ascultăm, dacă suntem capabili să-i ascultăm. Deseori, fetița mea mi-atrage atenția dacă cumva eu mai schimb pe post de paratrăznic, ca să zic așa, că mai avem și noi momentele noastre un pic mai grele, dar imediat mi-atrage atenția și eu sunt foarte bucuroasă de chestia asta, când ea mi-atrage atenția și îmi spune: mami, dar de ce te enervezi? Sau mami, dar de ce ești supărată? Tu nu înțelegi că nu rezolvi nimic. Și chiar am avut niște experiențe de genul ăsta cu ea, în care era ca un fel, nu știu dacă vă imaginați o băbuță dintre aia, dintr-un trib african, o înțeleapta satului, ceva de genul, mai lipseau numai niște cercei dintre aia prin urechi. Și ziceam: uite, cum putem să învățăm noi, mă scuzați că trece ceva pe stradă, cum putem noi să nu-i ascultăm pe copiii noștri? Deseori ne comportăm: eu sunt cel mai mare, fac abuz de putere pentru că îmi permit, că eu sunt părintele tău, și ne îndepărtăm zilnic de copiii noștri fără să ne dăm seama că acolo noi creăm o discrepanță care o să ne usture mult mai tare în viitor. Așadar, am decis să-mi schimb eu prismele cu ajutorul copilului meu, pentru că el este oglinda cea mai bună pe care eu aș putea să o am în viață. Vis-a-vis de tiroidă, aș putea și să zic că mai sunt anumite mantre: mă simt liber, mă exprim liber, da? Nu mă mai simt legat de anumite situații, nu mă mai victimizez foarte mult. Am mai folosit chiar și terapia vis a lui Gabriel Mărgărit și am vorbit foarte mult în somn și am observat foarte multe rezultate rapide. Chiar în seara asta îi vorbeam în somn, mâine dimineață părea un fel de miracol. Am încercat în fel și chip, deși eu mă vedeam în oglindă ca pe o femeie mai dură, am încercat în fel și chip să fiu blândă și nu să mă forțez să fiu blândă, dar să-mi vină natural să mă comport blând cu copilul meu, chiar dacă eu sunt pe dinăuntru un vulcan. Și terapia vis m-a ajutat de asemenea foarte mult. Vorbitul în somn, când copilul ajunge în starea REM, da? Când își mișcă ochii un pic mai rapid. Și mai sunt
Și alimentația contează foarte mult, am folosit foarte mult și pe B-Assist, și vitaminele de asemenea sunt foarte minunate. Așadar, ceea ce eu, nu știu dacă îmi permit să vă dau un sfat, eu pot să vorbesc doar în numele meu, consider că se poate și altfel. Dacă noi decidem că nu mai trebuie să rămânem... Da, iubire. Un moment. Nu. Mergi tu singurică și mami termină și vine și ea, da? Ok. Nu. Mă scuzați, avem o urgență. O să las probabil imediat cuvântul Simone, dacă nu a intrat deja Nadejda. Un moment, era frumos. Nadejda este aici cu noi și mă bucur că ai făcut tu intrarea oarecum. Nadejda Ustimenko, da? Draga noastră, tu în seara aceasta o să ne împuternicești cu experiența ta. Eu mă bucur tare mult că ți-ai făcut curaj să vorbești cu noi și eu știu de multe ori poveștile voastre, poveștile dintre tine și copiii tăi, dar sunt mai mult decât bucuroasă să împărtășești tot niște aspecte cronice, iată și la tine, dar care au un rezultat clar, hai să spunem așa, la tine se folosește și patalamaua, da? Pentru că rezultatul scrie și pe hârtie de data aceasta. Cum anume, uite, alergia nu mai e alergia, da? Așa că, Nadia, bucură-ne cu a ta experiență. Bună seara! Bună seara, Simona! Bună seara la toată lumea! Da, 2 ani în urmă, 2 ani jumate, copilul meu a fost diagnosticat cu alergie la carieni. Avea tus, mâncărime la nas, bronșit. Până atunci el nu a mai fost bolnav, nu a mai avut tuse așa. Bronșită era pentru prima dată la noi în familie. Desigur, eu m-am alarmat, m-am dus la medic, medicul îmi zice că e normal, antibiotic, după o lună jumate iar antibiotic pentru că are bronșită încă o dată, după 2 săptămâni mai dă antibiotic pentru că din nou bronșită, zic aici ceva nu e în regulă, copilul meu are ceva care nu merge. Așa am făcut analize și am ajuns la concluzia cu medicul că băiatul are alergie la carieni. S-a schimbat viața mea radical, cu curățenia, cu toate schimbatul patului. A fost o încercare pentru mine. Dar pentru dragul copilului, ce nu faci? Făceam și curățenie de 2 ori pe zi. Acum, după 1 an de zile de tratament alopat, după cortizon de 2 ori pe zi, la fiecare 6 luni de zile se făcea controale, băiatul nicio schimbare. Bronșită cronică, preazmatică. Bronșită cronică, preazmatică. Atunci am încercat să caut, îmi dădeam seama că nu merge așa. Copilul se umfla, se vedea pe el că era prea deja s-a îngrășat. Și o prietenă care lucrează la farmacie mi-a zis, de ce nu cauți ceva alternativ? Pentru că sunt medici, e posibil ca să-l tratez fără medicamente. Astfel, din una în alta, am ajuns la o prietenă de-a mea, la o verișoară, care îmi vorbea despre uleiuri, dar care eu nu am auzit-o până în ziua aia, până când nu m-am gândit eu la ea că de ce să nu întreb.
M-a ajutat să-mi iau primul kit, m-a ajutat și am început uleiala. Când zice Lavinia că ea a început pe ea, eu am început deodată pe copil. Am început cu difuzorul non-stop, toată noaptea. Dimineața, PB asistul era pentru noi lege, pentru că pentru îmbunătățirea florei bacteriene, intestinul, pentru sănătatea lui, îl lua câte un PB asist junior în fiecare dimineață. Seara am început să-i dau triez, câte o capsulă de triez. Îi făceam blendul cu lămâie, lavandă, busuioc, eucalipt, în difuzor, rozmarin, aer, siberenfir, pepermint, eucalipt, tot ce aveam, tot puneam. Și ea ca, să zicem, minunea, pentru că noi am avut în în aprilie, am început din aprilie anul trecut tratamentul nostru, uleiala noastră. Și în august avem control la spital. Îi face controlul, se uită, totul bine, deci facem spirometria. La spirometrie răsuflă băiatul, face tot ce are de făcut, tot controlul și rezultatul că nu mai are bronșită. Mă uit la el și zic că ați făcut tratamentul așa cum era, cortizon dimineața, puf seara. Zic, da, desigur, cum nu? Nu mai are bronșită. Și am făcut așa pe degete. Aprilie, mai, iunie, iulie, august. Mi-au trebuit 5 luni de zile de uleială ca să îmbunătățesc sănătatea copilului meu. A rămas nu că șocată, surprinsă, dar știam ce fac. Știam că asta e calea cea dreaptă și am rămas fericită. Eram fericită pentru că copilul meu nu mai tușea. Copilul meu când dormea nu se mai auzea sfărăitul ăla. Mama și-a dat seama din prima noapte când a venit și a dormit la mine și zice, da, Cristian nu mai sfărăie, nu se aude hârâitul ăla la plămâni. Zic, ai văzut că se poate? Ai văzut că se poate și altfel. Așa că, da, în continuare și-am scris negru pe alb, bronhita și unde nu mai este bronhită. Și vreau să spun că el m-a ajutat foarte mult. Copilul mi-a schimbat viața de 2 ori. Prima dată când s-a născut, când a devenit mamă, și a doua oară când i-a venit alergia. Și a schimbat viața noastră. A schimbat-o spre bine, nu doar spre bine. A restaurat fericirea în casa noastră, în familia noastră, pentru că și ăla micul deja cu răceli, nu mai aveam probleme, nu mai sunt atât de stresată pentru un muc sau pentru o tusă. Deja știu că difuzorul non-stop cu lămâie, chiar lui Gabriel îi pun la micul, îi pun câte o picătură de lămâie în lapte. Nu știu dacă îi place, dar o bea în fiecare seară. Și vreau să spun că schimbarea o putem face doar noi înșine. Doar noi. Doar când înțelegem că vrem să schimbăm ceva în viața noastră și cât de mare nu ar fi o problemă, există o rezolvare. Există o rezolvare și rezolvarea asta vine din noi. Noi putem să schimbăm lucrurile în familie și în jurul nostru. Și cam atât. Sănătatea noastră e mâinile noastre. E mâinile noastre. Noi ne-am schimbat viața noastră și suntem fericiți Nadia, pentru fericirea noastră. Eu mă bucur tare mult că ai împărtășit emoțiile tale aici și să știi că am trecut așa alături de tine prin emoțiile pe care tu le-ai avut la momentul respectiv.
și eu am trecut prin aceleași emoții la fiecare muc, chiar dacă n-am ajuns la cronicitate pe partea de respirație, ci am ajuns la o cronicitate pe partea de constipație la noi atunci undeva pe la 2 ani. Dar multe mămici, de altfel, de-a lungul timpului au trecut prin problema asta și de constipație cronică. De fapt, eu am trecut cu ajutorul prin cazurile lor și tot așa 5-6 luni de zile. În 5-6 luni de zile toate situațiile astea au fost remediate. Da, se poate. Este vorba despre a te împuternici și a înțelege că există mai multe soluții la problemele cu care noi ne confruntăm. Important este să alegem acea soluție care ne avantajează și care ne scoate definitiv de acolo și ne aduce un plus valoare în viața noastră. Copiii noștri sunt mari schimbători ai vieții noastre. Așa cum a spus și Nadejda, ei ne schimbă viețile și ne fac să căutăm soluții care nu ne mai întorc la starea anterioară. Asta au făcut pentru mine copiii mei, de aceea îi consider profesori și așa cum am scris zilele trecute într-o postare, eu spun că nu am nicio șansă dacă eu cu 4 profesori nu voi reuși. Eu nu văd această cale pur și simplu. Eu trebuie să reușesc cu cele 4 comori pe care le am. Voi închide aici live-ul de pe Facebook și noi vom continua, fetelor, pe Zoom.